Mă numesc Romina Ardelean. Împreună cu soțul meu avem o plantație de afine. Plantația este în sistem organic, are 9,19 hectare. Echipa Milborn ne-a oferit cea mai bună soluție pentru noi. Acesta este unul dintre lucrurile care ne-a plăcut mult la ei, pentru că ei s-au adaptat după nevoile noastre. De câte sortatoare avem nevoie, câte cântare să aibă linia, cât de lungă să fie, cât de scurtă, s-au adaptat spațiului nostru. Sunt mândră să spun că suntem primii din țară care avem o linie automată de sortare, ambalare afinelor. Din experiența noastră, vă recomandăm ca în momentul în care doriți să înființați o plantație de afine, să vă gândiți și la achiziționarea unei linii automate de ambalare și sortare a fructelor, pentru a nu pierde timp prețios și fructele foarte bune din primul an cu sortarea manuală.